Bun, și salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Happy Wheels. Hai să începem cu hărțile. Prima, continue. Asta, play. Hai să vedem. Spring 1964. Ce se întâmplă? Ce cu ceasul? Ok, înapoi. Știu chestia asta. Aici. Asta. Știu ce cu chestia asta, nu-mi plac. Sunt plictisitoare. Se pune să cauți, nu știu ce. Speed test 2. Da, și se pare că încercările noastre sunt fără rost. Piece of shit. Pot? Nu mai să mă mișc. Așa, tocmai am înțeles și mai de forță. Și prostia asta tu nu. Dar dacă mergem noi așa, nu știu, încă o încercare în faptul asta. Da, nu mai fac nimica. M-am enervat de asta. Pogo versus Harpoon. Mamă, ce muzică oribilă! What? Ce muzică! Imposibil! 100%. Easy! This is easy! Da, save your melon. Asta. Hai, dansează, bine. Așa, nu mori, nu? Nu murit. Mai bine. Chiar, mai multe membre. Harpoon Run. Good luck. Hai să vedem. Harpoon Run! Trebuie să le împingem cum ar veni. Nu spuneți, Harpoon Run așa. Și am murit. E făcut în Franța. Nu știu cu franceză știu. Red Wall. Știu levelul ăsta. Și apropo, azi n-am jucat deloc. E pe 10 e de Red Bull, știu asta. Nu? Nu. E cu sărit. Mamă, la limit. De bine. Thanks for playing. Nu ce ușor.
Da, nu ai cum să mori. Da, Infinite Ball. Să știi. De? Seriously? Da, știu că sunt pe full screen. Nu-mi place. Get in the box. Hai să intrăm în... Direct. Intrăm în... Get in the box. Că știți că eu fiind. Basketball. Serios. Chiar chestia asta așa ușoară dacă așa. Dacă l-aș avea pe ăla. Hai. Normal. Escape the box. Hai să vedem. Scapă din cutie. Mamă. Dar... Hai, very... Give, cred. Matrix. Aia, mamă. Mamă, îmi stătea la picioare. Și ce să discutăm? Cei care sunt în clasa a 3-a sau... Da, cei care sunt în clasa a 3-a, cred că știți cum e să faceți. Să aveți teme și chestii triste. Mamă! Mamma mia, pizzerii! Mi-a venit ceva. Da, și... Ce-a 5 minigames. Vă știu că e un glass break. Pe cine să alegem, alegem pe cel mai puternic. Ca să știți, ăsta e cel mai bun la glass break-uri. Nu copilul cu omul. Da, oameni buni, și cam ăsta a fost episodul. Eu am fost Andrei și până data viitoare. Pa, pa!